Deci, bună ziua, dragii mei! Am să îmi pun acest ochelar pinholes, că mă deranjează lumina, am citit deja foarte mult și am obosit ochii. Deci, am să vă arăt așa foarte pe scurt cum puteți subtitra un material video pe YouTube care are deja o subtitrare, de exemplu, în limba engleză, dar nu are subtitrare în română. Deci, am luat o conferință TED. Da, acestea sunt foarte interesante, sunt multe, multe conferințe TED pe YouTube. Eu am deja un playlist, după cum vedeți aici, conferințe TEDx Talks pe canalul meu, da, Catona Nicolae, sunt 268 traduse, cam 99,9% din ele sunt traduse. Aceasta nu este tradusă, dar e foarte interesantă. De aia mi-a venit și ideea să vă pun rapid această metodă, da, de subtitrare, de traducere în română. Deci am să măresc să vedem mai bine. Deci vedem care subtitrare în engleză, da? Dacă dăm drumul. Deci are, da? Dacă nu are, dacă la voi nu este afișată, dați click pe setă rotiță aici, da? Și o activați, deci să fie activată aici engleză, da? Deci să apară subtitrarea pe ecran, după care mergeți aici jos, da? Dreapta jos, traducere automată. Dați click traducere automată, se deschide această listă cu toate limbile și selectați română, dacă vreți română, dacă vreți altceva, maghiară sau așa, puteți selecta altceva. Am selectat română și, da, se vede că a apărut, iar la subtitrări mi-apare, da, jos, engleză română. Ok. Deci vedem că funcționează. Da? Deci apare traducere din engleză în română automat, deci aveți subtitrare în română, nu este perfectă, dar este destul de bună, mai bună decât acum câțiva ani, se pare, se bazează pe Google Translate, care încet, încet evoluează după contribuțiile voluntare care sunt trimise de voluntari, da, cu traduce și înglobează în motorul, în memorie, softul de traducere, da? Deci evoluează cu timpul, e tot mai bun. Deci este acceptabil, mai ales pentru cei care nu cunosc deloc limba engleză sau cunosc puțin, este foarte util. Da? Deci atât în engleză, cât și pentru alte limbi. Probabil că din engleză merge mai repede, mai bine, deci e mai corect decât în alte limbi, că probabil pentru limba engleză, engleză română s-au trimis mai mulți voluntari traduceri, da? Ok. Deci, cu aceasta am încheiat. Deci puteți folosi orice material video de pe YouTube în acest fel, care are deja o subtitrare, ca să faceți traducerea în română. Ok, mulțumesc pentru atenție. Vă pup și vă doresc o zi minunată în continuare.